M-a făcut să-mi depășesc toate fricile și toate fobiile de motociclete înalte. Aceasta a fost Honda CRF 300L Rally. Înălțimea ei părea imposibilă pentru mine la început, dar am învățat să mă urc pe ea, să o controlez cât de cât și efectiv să o iubesc. Momentul în care am reușit să mă urc corect pe ea și să-i dau cricul fără probleme a fost magic pentru mine. CRF-ul e motocicleta care m-a făcut să iubesc aventura și să-mi doresc mai multe aventuri. E perfectă pentru cei care vor să exploreze și să își testeze limitele.